Salutare, bine la un nou vlog, aici suntem alături de Kevin și cum vedeți și în titlu, sunt sclavul lui prostul ăsta pentru nu o zi, 5 ore. Gen, acum este ora 1:30, noi îl vom face până la vreo 6. S-a ars prostul. Și prostul ăsta, hai să vedem ce... S-a ars prostul. Și așa, ia zi, ce vrei să-ți fac? Bă, mi-e cam foame. Te cam foame, Ai mâncat acum câteva minute, dar nu contează. Și ai mofturi? s-am zis bonetul maxim 10 lei, atât ne permitem azi. Că nu prea mai avem bani nici noi. La ziua asta nu prea. Așa că ia zi, ce ai, adică din... Ne vedem la Mega și te hotărăști. Revenim. Bun, am ajuns și la Mega aici. Hai să vedem ce vrea prostul. M-a dus prostul aici la dulciuri, uite-l. Deci să vedem ce vrea. Mamă, ce e mă ăsta? Kinder Cafe. 2 de-astea, hai. 2 de-astea? Atât? Da. Ok, venim la casă. Așa, în total a costat 5 lei. Și N-am găsit ce vreau eu să găsesc. am avut, o, de acolo, șatra de câini. Mă, dar pe ăla mic cu ce de ochi. Bă, fraiere, bă. Ia uite. Nu spuneți că e cu fete, dar... Stai să-i fac poftă la fraier. Alte fraiere, da? Da. Bă, că sunt omul ea și omul. Pe bune? Bă, cum vine partea a doua, după aceea să vezi ce face prost? Hai, gândește-te, ai grijă. Așa că e bine după ce mâncăm astea. Bă, fraiere, bă. Ce mai vrei, mă? Nu te știi 10.000 de câini ăia? Ba da. Nu le lași ceva de mâncare să mănânce și gura lor? La tot? La 1 că mănâncă toți. Conservă ceva la 4 lei. Am plecat. Aaaa, ce bulan are prostul. Bă, și ce îi făceam? Oricum o făceam. Asta știu. Dacă nu o făceai, eu belei. Hai, revenim. Uite, bă, am venit aici în parc. Stai să vezi ce fac. Haide, vină cu mine. Hai, bagă acum 20 tracțiuni sau dacă nu poți dintr-o serie, 20 de tracțiuni, știi ce trebuie să faci? Ia, încearcă să ghicești. Genoflexiuni? Nu, să te bași cu tot corpul în gunoi. În coșul ăla de gunoi. Haide, fraiere. Stai să văd ce dracu e ori 2. A, uite, bă, se apropie pe ori 2, bă, ce frumos. Deci 20? Da, Și dacă nu tracțiuni. Coș de gunoi cu tine. Hai, bă, mai puține dracu, că faci de bă. Haide. 10, ai 10 măcar. 15. 5, ha. Hai. Haide. Dă-le mâna. 3, 2, 1 Dai, și... Nu pune, mă, dă-le mâna, coaie. Hai, mai dau încă o 3 șansă. încercări. Hai, 3 încercări. 2. 3 coaie, tata. 2. Nu-ți convine? Una. Bă, dar nu pune, mă, coaie, că am dă-le mâna. Acum mai ai încă o șansă. Știi ce? Ia, că vreau să facă singur. Ia, haide să-l vedem. Ia, stai. Pot. Deci în care vrei, deci în astea două, de acolo? Stai să ne uităm ce e în ăsta, stai să mă uit și în ce e în ăla. Stai să mă uit ce e în ăla. Băi, dar nu pot să fac, mă dă-le mâna, rău. Ia, ăsta are coaje de banană. Ceva hârtie folosită, nu vă arăt. Hai din ăla. Stai o țără. Hai. Ce că stau? Bă. 20 secunde. Hai. Eu te prost, hai. Și acum pune-te și așa. Apleacă-te. Hai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Că a fost acolo la casă. La casă. La casă. Ce am făcut la prost? Eu zic să revenim când mai vine idei. Sclav, intră aici. Intră sclav. Intră sclav. Ții tu telefonul sau-l țin eu? Nu, că o să amintesc lumea.
Una. Ai 17 nu? Tu știi camera. 2, Tu știi camera aici. 3, te învârt de 17 ori, că ai 17 ori. 4, 5, de 7 ori. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Mamă, mă roveta. 13, Mă roveta. 14, 15, 12, 17. Uitați prostul de 17 ori? Și nu mă opresc? Nu. Mamă. Eu te opresc? Mamă. Ce să-l opresc? Hai că te las 17 secunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Stop! Și acum să te învârtim puțin invers să ți se ducă rău. Tată, le învârtim o țără invers. Opa, așa. Ia zic cum e. Hai jos. Merge o țără drept. Te-am învârtit puțin invers, să mai. Să dea, oricum e bine că e început, dacă atunci e începutul, mă uitam. Mai nu. Mă. 17 ori ți-am dat. Și uite-l, uite-l. Cum e, bă, Costine? Ți-a plăcut? Nu mai venim. Nu mai vii? Eu zic să pui pauză. Eu zic că revenim atunci când mai am idei. Ia uite, mă, mi-a ieșit pisica din curte, da? Costine? O vezi, da? Hai, mișule. Ce am, mișule? Uite-l, vezi cum a ieșit? Am mai băgat o dată în curte, nu uita. Ce faci, mă, grasule? Deci asta a fost opțiunea mea când am Hai, luat-o. du-te, bagă-l în curte. Acolo e curtea. Te bagă-l înăuntru. Bă, dacă iese iar. Da, bă. Bagă-l pe supoarte, ia uitați cum se duce prost. Hotărât. Hotărât. Mă, se mișcă în lac, mi se pare mie. Gata, cum intră. Gata, mă. Ia uite că stă acolo la poartă, așa să pleci. Așa să pleci, ia uitați cum stă acolo la poartă, grasul. Stai picioarele. Stă acolo, se uită la prost. Și uite cum stă. Ia, bă, Costine, cred că mai am ceva pentru tine, dar spun mai încolo. Te mai lasă țăra. Așa mai ia zi. Da, dă-i, mă, ăștia cu a. Uite. Bă, hai că nu îl cheltui chiar așa, rămâne la prost. 10 lei. M-am tot înviat. Aștept aici. Ok. Oare ce-și prost, mă? Ce-și prost, ce-și prost? Ce te la, mă? Cât e? 5 lei. Hai că filmez, bă, ia uite. Oh! Hai ce deci, Nu te credos. de ambele dăți. Ia uitați. Așa că revenim după ce îl bem și da, revenim. Bă, sclavă. Bă, nu vrei să legi copacul ăla? Tu care e copac? Ăsta? Ăsta aici. Ăsta aici, lângă noi. Nu vrei să legi? Hai. Ia, ăla, ia-te să-l mănânci. Stai puțin, am asta aici. Stai că îmi dăm. Așa. Deci doar să link, da? Să-l... N-ai ies partea. Bă, stai o țără. Da, să dai serios. Hai. Stai, dai mașina. Să treacă mașina. Asta și să treacă mașina pentru prost. Haide, bă, că se văd. Opa, mai vine încă una, ăla prost. Du-ce noroc care prost. Atunci lige stâlpul, hai. Stâlpul. Stâlpul. Uite cum se vede, ăla. Ia uite cum se vede aici, odătura. Ce gust a avut? Lasă de ce. Opa. Ce râde prost. Ce râde prost. Bă, sclav, bă. Nu știu tine, dar eu mi-a venit o idee de aia bună rău. Nu știu dacă o să-ți placă sau nu. Ce crezi, o să-ți placă sau nu? Probabil nu se știe. Zi, mă. Nu. Nu? Bă, eu zic că un coș de gunoi și alea e cam puțin, da? Dar tot ai suferit, da? Eu zic că să oprim videoclipul, nu? Deci, bă,
Ultimul lucru care mai te poți să faci și care să iei o ciocolată. Ciocolată? O ciocolată și gata. O și ciocolată? Bă, să fie normală. Ciocolată simplă. Adică să n-aibă nimic prin ea. Deci ești sigur că te luăm aici la gripul? Da. Crezi că eu o să fiu mai dur? O să mai doar? Haide. Haide, pași. După ciocolată, revenim când vine cu ciocolată. Ia zile mă, Parosane, ce am făcut eu acum, provocare. Da, zile tot. Să fac o poză cu deștiul ăsta din mijloc frumosul. Da? Să trebuie să-l tot de pe Snapchat pe care e el. Și am făcut-o. Mamă. Da, am specificat, adică gen, să nu creadă că i-am jurat sau ceva genul. Da, scrie am specificat. Da, am făcut provocarea. Da, am făcut-o, vreau să-mi iau și ciocolata. Am luat și ciocolata la tot, la fraierul ăsta. Da, Nu la fraier, cum n-am, fraier? la boss, Ah. nu la Barosan, da, la Barosan. Da, Barosan. Dar Constine, Da. îți place praful ăsta? A? Praful ăsta îți place? Ia cu degetul și lingi. Degetul, da. Gata, că e sănătate aici. Stai, Te pune că nu e sănătos. da, filmează-mă. Uite, arată degetul. Deci vede, da? Ia uitați. Nu, ce prost. Bă, ăsta nu e deloc la sănătate, mă, ce Am prost. făcut-o. Ia bagă ciocolată. Mamă! Ce gust are? E bun? Te trebuie să încă cineva un snap de ea. Ce am făcut la prost azi? El n-a vrut să încheiem vlogul. Scoale, pula mea. Eu vreau. Mamă, cum se simte? Cum? Bă, apă, tot am nes. Revenim. Așa mă, deci zi. Stai puțin că sunt... Eu mă gândesc să oprim. Că e și vremea asta așa, mă, urâtă. Ia uite cum e. Asta aici. Așa e urât. Caierul pe m-am dat o provocare. Hai zi, Uite, am provocare finală. stai puțin. Uite, ai provocare finală? Mergem în parc? Să-ți capul în coși de gână. În parc? Nu, nu. Așa, gata, zi. Bă, cred că asta a fost vlogul de azi. Îmi vrea el, bro. Mi-a fost în teren. Trebuie să dai torp. I-am și zis că... Da. Dacă vrea să oprim aici, gen, vorba era să ținem până la 5. E de-abia 20 adică gen... Ba da. Îmi convine. Ia unde e un coș de gune pe aici, să stai cu capul în el, țără, ia. Ce zici? Da, las. Convine sau? Da, convine. Convine sau, până nu? Așa Ultima că... provocare știi care e? Ultima, da? Știi Da, care e? ia. Bă, să-ți dai un pumn la ou. Cât de tare poți? Dacă nu-ți dai tu, dau eu. Hai, tare. Dai eu? Ține inima. Dau eu? Dau eu? Tare? Da, tare. E un telefon în cap? Aoleu, e prostă. Cum se simte? Frumos? Frumos? Se simte cu aia la două pari. Se simte? Mai vrei? Nu! Mai vrei? Mai vrei vlog? Eu uite ce s-a rășit la fața proastă. Mai vreau. Mai vrei? Ce zici? Vrei să oprim sau să mai continuăm? Să dăm prin zic eu. Mai zici? Da, cam acesta a fost vlogul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe. Partea a Partea a doua, doua 15 like-uri. N-am fost... 30. Așa. Partea a doua 30, așa. Da, 30. Așa ziceam și eu. Eu am fost Kevin, el a fost Costin. Și ne vom vedea data viitoare. Salut!